Ia orice durere asupra Ta, Doamne, prin rănile Tale, cum este scris în cuvântul Tău, suntem tămăduiți. În numele Lui Iisus, Mihai, Doamne, să fie vindecat. Binecuvântăm numele Tău din locul acesta. Și Te rog, Doamne Dumnezeule, dă-i vindecare trupului, în picioarele Lui. Ia orice durere, în numele Lui Iisus Hristos. Ce ținut cum a adus de la comănie, de la mâine? Nu mai țin o dată. Biblia nu-mi dă voie să mă ridic ca să caut părintele care... Ce este, Doamne? Mă rog ca mâna Ta să-i mângâie inima Ta. În suferința aceasta, Tu cunoști, Doamne Iisuse, ce înseamnă suferința morții unei persoane dragi. Te rog să-i mângâie inima și să o întărești, Doamne, să lași ungerea Ta, Doamne, peste ea, în numele Lui Iisus.